Salutare, salutare și bine venit în acest modul în care am să-ți spun o poveste cum am planificat cu Andrei o creștere în cifra lui de afaceri de 50%, astfel încât să poată să își mențină concentrarea timp de 90 de zile către obiectivul care îl duce după aceea într-un an de zile la acea cifră de afaceri pe care a setat-o la un an de zile, care îi susține obiectivul pe 3 ani de zile și care îi susține viziunea. Și apropo de viziune, ți-aduce aminte viziunea ta? Ți-aduce aminte de ce e importantă pentru cei dragi, pentru clienți, pentru parteneri, pentru asociați, pentru angajați? Ți-aduce aminte de ce e importantă pentru tine? Ți-aduce aminte cum te face să te simți când ajungi acolo? Ți-aduce aminte cum te face să te simți când progresezi către acea viziune, când pas cu pas înaintezi pe firul roșu și ai încă un rezultat și încă un rezultat și încă un rezultat și vezi că funcționează, vezi că merge, chiar dacă mai pierzi din când în când direcția, te întorci la ea și vezi că mergi înspre ea. Super. Bun, cu această energie, hai să-i dăm drumul. Metoda de planificare pe care am să ți-o arăt, o utilizez cu fiecare performer cu care lucrez coaching, chit că lucrăm pe obiective de business sau că lucrăm pe obiective personale. Și am învățat-o de la Tony Robbins din programul Time of Your Life. N-am inventat-o eu, o găsești în program dacă vrei, însă am dat de ea în momentul în care am terminat școala de coaching RMT și am văzut la un moment dat că s-a postat un anunț, cine își dorește să fie coach în organizația lui Tony Robbins. Și am zis, hai să vedem ce înseamnă, care sunt cerințele pentru un astfel de coach, pentru că oamenii lucrează cu performer la nivel de planetă, indiferent că sunt performer din domeniul, din business sau că sunt performer din sport sau că sunt oameni care vor să schimbe viața, să facă performanță în viața lor, lucrează cu performer. Hai să vedem care sunt cerințele. Le aveam pe toate, cu excepția uneia singur. Acest program de planificare, care se numește RPM, în engleză Results Planning Method, sau metoda de planificare pe rezultate, pornind de la rezultat. Am zis, am nevoie neapărat, dacă ei folosesc acest lucru cu performerii cu care ei lucrează, vreau să-l învăț pentru mine, în primul rând, și vreau să-l am pentru fiecare performer cu care lucrez, așa că mi-am luat programul, l-am studiat, l-am adaptat un pic treptat la felul în care eu lucrez și în acest moment, cu fiecare om cu care lucrez unul la unul, avem un fișier în care sunt obiectivele lui, este viziunea lui, sunt obiectivele lui și în fiecare obiectiv al lui este un fișier de acest gen, ca și cel pe care am să ți-l arăt acum, pe care, practic, vedem rezultatele către care merge în următoarea perioadă, care sunt acțiunile pe care le are de făcut, cât durează acțiunile respective, cum se prioritizează, acțiunile care pot fi delegate, ce anume pune în calendarul lui, ce anume pune în calendarul celorlalți și, practic, dintr-o chestie complexă, am creat o chestie foarte simplă, care are în mijloc un target, care este rezultatul pe următoarele 90 de zile. Acum, ca să planificăm împreună rezultatul tău pe următoarele 90 de zile, îți spun povestea unui antreprenor, Andrei, cu care am planificat creștere în cifra lui de afaceri de la 100.000 de euro cu 50%, pentru că el a zis, ok, vreau 50% obiectiv ideal, undeva 35% obiectiv confortabil, dar minimum trebuie să fie 20%. Și am zis, super, foarte bine că le-ai făcut, acum să ne concentrăm pe 50% și să-i dăm drum acolo. Am să-ți povestesc cum am făcut cu el. Am stat să mă gândesc și în final, în loc să-ți arăt gata scris și să te bulversez, am vrut să-ți arăt pas cu pas cum am făcut planificarea, astfel încât dacă descarci și tu materialul și lucrezi pe el până la finalul acestui video, să poți și tu să completezi cu datele tale, cu cifrele tale, cu acțiunile tale și practic să-ți faci planificarea de creștere a business-ului pentru următoarele 90 de zile sau să observi care sunt lucrurile pe care le știi deja, le ai deja, funcționează deja și care sunt lucrurile pe care ai nevoie să cauți, să înveți despre ele ca să poți să înaintezi. Ok? Bun. Hai să dăm un share la calculator. Ce am făcut cu Andrei, primul lucru, să vedem cum să ne organizăm încât să pot și să scriu și să mă și vezi. Bun. Cred că așa e ok. Bun. Ce am zis cu Andrei? Dacă în momentul ăsta tu ai 10.000 de contacte, 10% rată de conversie, 1.000 de clienți, 100 de euro valoare medie pe achiziție și fiecare client cumpără o dată,
și tu vrei practic să crești cu 50% business-ul, asta ar însemna să crești cu, hai să zicem, cu 10% numărul de contacte, hai să zicem cu 10% rata de conversie, cu 10% valoarea medie per achiziție și cu 10% numărul mediu de achiziții per client. Dacă te uiți, am ajuns la 46% creștere, 146.000 de euro. Am zis, Andrei, unde vezi că ar putea să fie mai ușor pentru tine să crești mai mult? Și am zis, mă uite la rata de conversie, pentru că adevărul e că am putea să facem niște lucruri acolo care să ne facă un pic mai buni în convertirea clienților. Am zis, super, și am ajuns să pună 13% și practic are această cifră, da? 50% creștere, 150.403 euro, 150.000 de euro cifră de afaceri. Ăsta e obiectivul către care merge la nivel de an și pentru asta, într-un an, trebuie să facă rost de 11.000 de contacte, să convertească 11% dintre ei, să, practic, ce aduce 1.243 de clienți, să convertească, practic, într-o valoare medie per achiziție de 110 euro și fiecare client să-i cumpere de 1, odată. Adică din 10 clienți, 1 fie să-i recomande pe cineva, fie să facă 2 achiziții. Aici, la numărul de contacte, el avea deja o bază de date. Avea o bază de date, practic trebuie să crească baza de date. Avea rata de conversie, deja convertea undeva la 10%, trebuia să crească un pic, cu 13% ca să ajungă la cifra asta. Da? Valoarea medie per achiziție deja o făcea undeva la 100 de euro, acum trebuie să fac crească cu 10% la 110 euro. Deja fiecare client cumpăra o dată din aceștia, practic trebuia să crească cu 10% la 1,1. Deci îți spun acest deja, pentru că și tu în business-ul tău ai niște cifre care se întâmplă deja, ai niște lucruri pe care le faci deja, ai o bază de clienți deja, ai o rată de conversie deja, ai lucruri și nu vreau să pierzi din vedere aceste lucruri care le ai deja, pentru că astea îți dau stabilitate, da? Astea sunt fundația, dacă vrei, și etajul 1, și etajul 2, și etajul 3 și acum construim etajul 4. Na, bun. Acum, dacă e această cifră de afaceri de 150.000 de euro, a trecut prin baze și a notat bazele, că a trecut prin video anterior, și după aceea te duci la sheet-ul 90 de zile și zici, ok, 150.000 de euro, primul lucru, dacă vezi aici în centru este 1, rezultatul pe care îl vreau, ce, cât și până când. Și targetul, ăsta e targetul pe care se concentrează. Am zis ce vrem, la ce am pus cifra de afaceri. La cât am luat cifra de afaceri pe un an de zile, am împărțit-o în 4 și ne-a dat 37.500 de euro. Până când? 90 de zile. Start azi și la măsurat o să punem la ce nivel suntem când am măsurat. Sugestia mea este măsoară săptămânal. Dacă o să vin întâlnirile de grup, o să particip la întâlnirile de grup, dacă măsori săptămânal, ceva care îl măsori săptămânal, poți să-l redresezi din mers, poți să-l îmbunătățești din mers sau poți să vezi ce nu merge și gândește-te, ai 90 de zile, ceea ce înseamnă 3 luni și asta înseamnă undeva 13-14 săptămâni. Dacă măsori, poți să redresezi, poți să îmbunătățești, poți să calci accelerația unde vezi că e nevoie, poți să rezolvi problemele mult mai ușor decât dacă n-ai face-o. Da, bun. Și aici avem, practic, targetul către care se concentrează Andrei. Acum, al doilea lucru, pentru că ce vreau pentru fiecare performer cu care lucrez, ce am învățat de la Tony este să ghidezi pe oameni, să nu cadă în capcana lui cum. Pentru că primul lucru când vezi asta, ok, cum fac asta? Capcana lui cum e foarte mare. De ce? Cu cât cauți mai mult cum, cu atât îți dai seama câte variante sunt și câte variante nu știi și așa mai departe, și cu cât nu știi mai mult, ai mai multă incertitudine, cu cât ai mai multă incertitudine, cu atât mai grea este acțiunea. Și atunci, înainte de cum, este de ce. De ce? De ce? Și spun un lucru, ți s-a întâmplat vreodată în viața ta să ai un lucru pe care îl vrei, pe care decizi că vrei, ai zis că, bă, trebuie, și după aceea, pentru că tu ai decis că trebuie cumva să găsești cumul, dacă te uiți, cel mai probabil, multe lucruri din viață le-ai făcut așa, ai zis, bă, da, asta este, vreau chestia asta, nu mai să vedem cum. Ok? Și asta îți propun și cu obiectivul. Am stabilit cu Andrei 37.500 de euro
cifra de afaceri în primele 90 de zile. Știu că nu poți să împarți un obiectiv de creștere egal în 4, pentru că sunt sezoane și pentru că înțeleg toate lucrurile astea, dar de undeva trebuie să pornești. Și nicio problemă, dacă sezonul tău începe după martie, îți setezi un cifre de afaceri care e în acord cu sezonul plus creșterea și după aceea remediezi din mers. Da? Ca să fie simplu, cu Andrei am împărțit la 4 și am zis, bun, asta e cifra de an, astea sunt primele 90 de zile, hai să dăm bătaie. Acum, pentru că pe parcurs știu că apar priorități, știu că apar urgențe, știu că apare vânt, apar pumni în gură, apar lucruri care trebuie să le faci, apar tot felul de lucruri care perturbă și te mișcă de la obiectivul ăsta. Hai să vedem, Andrei, care sunt consecințele dacă nu înaintezi. Atenție, nu dacă nu-l atingi, nu vreau să te pedepsești că nu-ți atingi obiectivele, nu, dar dacă nu înaintezi. Adică dacă acest obiectiv de 90 de zile pentru tine e cel mai important raportat la obiectivul de 1 an, de 3 ani și la viziunea ta și nu-l prioritizezi pentru că prioritizezi alte chestii, la un moment dat o să ai consecințe. Nu de la mine, nu de la altcineva, de la tine. Pentru că tu ai zis că ăsta e important într-un moment liniștit. Și atunci hai să vedem care sunt consecințele, mă, Andrei. Și eu zis, bă, uite, eu am o coală pe care am notat lucrurile, care să nu stau să mă gândesc. Am zis, ok, o consecință este nu înaintez. O altă consecință este nu am bani de rezervă. Și o altă consecință este nu simt că am control. Și Andrei, ca și tine, mi-a zis, Shadi, să faci asta altă culoare, că nu se vede. Glumesc. Bun. După aceea, am zis, ok, astea sunt consecințele. Hai să vedem care sunt beneficiile. De ce e important pentru tine să înaintezi? Și mi-a zis așa, 1 la 1 simt că cresc. Ok. De ce altceva important pentru tine să atingi obiectivul ăsta? Și mi-a zis, pot pune bani deoparte pentru momentele de fluctuație. Bun, Andrei, de ce altceva important pentru tine? Dacă atingem obiectivul ăsta, mergem într-un city break cu familia. Super. De ce altceva important pentru tine? Susține obiectivul pe 3 ani, pe 1 an și viziunea. Așa mai departe. Am continuat să-l întreb și am notat în continuare de ce altceva e important pentru el. De ce altceva, de ce altceva, de ce altceva. Cu cât mai multe motive, beneficii pentru care e important pentru el obiectivul ăsta, cu atât mai ușor va fi să-l prioritizeze în momentul în care se duce efectiv în acțiune. I-am zis, mă, Andrei, imaginează-ți că suntem peste 90 de zile într-o întâlnire și ne întreb cum am mers și a zis, bă, Shadi, super tare, bă, am reușit, am înaintat spre el, nu l-am atins 100%, bă, dar am înaintat, am descoperit niște lucruri și cu ce am descoperit acum putem construi următoarele 90 de zile. I-am zis, mă, Andrei, dacă ar fi să dai un nume acestui Andrei, din acest moment, care a reușit să facă asta, cum îi spune? Zis, bă, Andrei cel concentrat. Am devenit Andrei cel concentrat. Pentru că noi oamenii tot timpul devenim altceva și de multe ori câștigul în business, pe lângă partea financiară, este cine devii. Pentru noi nu poate să ție nimeni, dar e un activ intangibil. Este ok, Andrei cel concentrat. Am zis, bun, Andrei cel concentrat, e fain că de câte ori îi spuneam Andrei cel concentrat și aduceam aminte cum se simte în momentul în care a atins obiectivul ăsta. Hai să vedem care sunt ariile în care poți să lucrezi ca să atingi cifra asta de afaceri. Dacă te întorci la calculator, 3 zone, clienți, valoare medie per achiziție, număr mediu de achiziții și sunt 4 itemi. 1, numărul de contacte. Hai să vedem. Punem număr de contacte. Andrei, câte contacte ar trebui să ai ca să poți să ajungi la cifra asta? Și a zis, am împărțit pur și simplu 11.000 de contacte și a zis, am nevoie de 2.750 de contacte în primele 90 de zile. Ok. Bun, asta este un lucru. A doua zonă în care pot să cresc este da. A doua zonă este rata de conversie. Super, ce rată de conversie trebuie să am la contactele astea? Am nevoie să am o rată de conversie de 11%.
Și asta mă duce la obiectivul meu. Bun, ce altceva? Trebuie să am o valoare medie pe achiziție de 110 euro. Bun, e ok, notăm și pe asta. Și ultimul lucru, Andrei, numărul mediu de achiziții pe client. Asta este ultima bucată, numărul mediu de achiziții per client. Numărul mediu de achiziții per client. Super tare! Sau, Andrei, ăsta e obiectivul, astea sunt motivele pentru care, ăsta ești tu, Andrei, cel concentrat și astea sunt 4 zone în care poți să lucrezi ca să înaintezi spre el. Acum, hai să vedem la modul practic. Ce anume poți să faci ca să crești fiecare dintre zonele astea, ca să înaintezi spre ele. Și mi-a zis așa, la număr de contacte pot să fac Facebook Ads, pot să fac Google Ads și ce mai pot să fac este să cer clienților recenzii publice. Bun? Astea sunt 3 lucruri. Și am zis, Andrei, fii atent, pe fiecare segment punem 3 lucruri. Dacă îți vin alte idei și îți vor veni, pune-le în safe. Ce se păstrează în safe? Lucrurile de valoare. Îți sugerez să pui orice idee îți vine în safe și fie o înlocuiești cu una de aici de sus, fie o ții acolo până vine momentul, ca să nu deviezi tot timpul, adică de fiecare dată când îți vine o idee, să faci ideea aia. Când îți vine o altă idee, să faci altă idee. Când îți vine altă idee, să faci altă idee. În loc să faci asta, știi, am număr de contacte, sunt 3 chestii care pot să le fac, Facebook Ads, Google Ads, cer clienților recenzii, pardon, și dacă îți vine în minte peste o săptămână, mână, aș putea să fac și TikTok, pun aici TikTok. Și dacă cred, TikTok s-ar putea să meargă mai bine decât Google Ads, le schimb între cele două. Eu zic, ok, Google Ads merge jos, TikTok merge sus, dar practic cele pe care mă concentrez, ca să fie Andrei cel concentrat, îs număr de contacte și 3 lucruri pe care le pot face acolo. După aia, rată de conversie. Am zis, Andrei, ce poți să faci ca să crești rata de conversie? Și mi-a zis așa, unul la mână, trebuie să vedem un pic clientul ideal. Pentru că am senzația că un pic am deviat de la clientul ideal în ultima vreme. Ok, ce altceva? Pot să fac calificare mai bună și mi-a zis, nu calificare mai bună, mi-a zis, pot să-mi întreb top 20 de clienți de ce ne-au ales. Și bazat pe răspunsurile lor după aceea, pot să construiesc abordarea și oferta sau propunerea de valoare customizat pe ceea ce îmi spun top 20 de clienți ai mei că le place la noi. Și asta ar trebui să ne ajute să ne creștem rata de conversie, pentru că înseamnă că înțelegem mai bine nevoile clientului și ne adresăm lui. Bun. Ce poți să faci, Andrei, ca să crești valoarea medie per achiziție? Și a zis, ce pot să fac? Unul, pot să cresc prețul în anumite zone, nu la toți clienții și nu la toate produsele, dar la anumiți clienți și pe anumite produse se poate crește prețul. Deci, ok. Al doilea lucru, mi-a spus, pot să gândesc, după ce am calificat clientul, poate pot să ofer un serviciu suplimentar pentru care clientul plătește fericit pentru că are nevoie de ea. Nu toți clienții o să cumpere serviciul ăla suplimentar, dar n-am nevoie să-l cumpere toți. Am nevoie 10% să-mi cresc, 10%, atât, să cresc valoarea medie pe achiziție, ceea ce înseamnă că dacă găsesc un serviciu pe care îl cumpără 1 din 10 și matematica de bine, înseamnă că e în regulă, plus că îmi servesc clientul mai bine, ceea ce înseamnă că îl și fidelizez. Deci super tare. Bun, ce altceva mai poți să faci ca să-ți crești valoarea medie pe achiziție? Și a zis, abordez clienți cu 10-20% mai mari decât cei pe care
i-am abordat, targetat până acum. Am zis, super tare. Vezi cum se construiește practic bucată cu bucată, viziunea se duce în obiectiv de 3 ani, în obiectiv de 1 an, se duce în obiectiv de 90 de zile, obiectivul de 90 de zile se duce în obiective mai mici pe zone de creștere și obiectivele pe zone de creștere se duc în obiective care poți literalmente să le faci, doar că le faci eficient, nu le faci haotic. Da? Deci ok, astea sunt cele 4 zone, hai să vedem ce fac. Acum, Andrei, ce altceva mai poți să faci? Ce poți să faci ca să crești numărul de medii de achiziții pe client? Și a zis, uite, poți să creezi un obicei de a cere recomandări, un proces de a cere recomandări, pentru că dacă din 10 clienți unul îmi recomandă pe cineva, acel client e ca și cum a cumpărat de 2 ori. Setez un ritm în care mi-abordez clienții să văd dacă sunt mulțumiți. În care abordez clienții să văd dacă sunt mulțumiți și dacă mai au nevoie de ceva. Deci, ok, super tare. Și zici, bă, nu mai vine alte idei aici, da, dacă îmi vine încă o idee, o să o pun acum. Și ai zis, dar fii atent, mai am încă o idee, tot la crește rata de conversie și am zis, ok, unde o pui? Și am zis, mă o pun aici, follow-up. La ofertele pe care le-am trimis, la propunerile pe care le-am trimis, dacă facem follow-up cu o anumită, cu un proces, nu doar când cu un proces, ar trebui să crească rata de conversie. Super! Na bun, cu asta Andrei cel concentrat, avea clar targetul focalizat, știa exact pe ce se focalizează, pe ce se concentrează, știe exact că trebuie să fie 37.500 de euro în 90 de zile, start azi, știe consecințele dacă nu înaintează, știe beneficiile și știe zonele în care poate să lucreze. Și am zis, bun Andrei, hai să mergem mai departe. Spune-mi dintre cele 4 zone care ți se pare cea mai ușor să lucrezi la ea. A zis, prima pe care vreau să lucrez și care mi se pare cel mai ușor și care cumva le și conduce pe celelalte este rata de conversie, în sensul că asta o să pun 1 și vreau să-mi clarific mai mult cine e clientul ideal, asta e A, B, să întreb clienții și după aia să construiesc bazat pe ce vor ei. Și practic din asta a setat prioritățile care practic îl duc la acest obiectiv. După aceea mi-a zis, numărul 2 va fi să încep să lucrez la numărul de contacte bazat pe ce am aflat din calificare. O să cer recenzii publice, pentru că la noi funcționează bine recenziile publice. Mă duc în Facebook Ads, al doilea lucru, și Google Ads. Astea sunt celelalte lucruri. Și după aceea o să văd, și mi-a zis, Shadi, în momentul ăsta, sincer, nici nu vreau să mă concentrez pe celelalte, pentru că astea sunt destule. Este ok, super tare. Hai să vedem un lucru. Cam cât timp, vezi, aici ai priorități pe coloana H, hai să vedem pe coloana G, cam cât timp durează să-ți clarifici clientul ideal. Și hai să durează vreo 2 ore. Ok, astea sunt 2 ore. Bun. Să întreb clienții cam cât timp îți ia. Să fac un sondaj, să întreb, poate că per total îmi iau undeva la, nu știu, 10, hai să vedem 6 ore să-mi iau. Ok, și construiesc abordarea, asta să ne ia vreo 5 ore, dar o construiesc împreună cu departamentul de marketing. Și am zis, ok, super, cu omul de marketing. Și am zis, ok, super, poți să pui aici la delegare, la 6, să pui un X ca să știi că asta nu vei face singur, vei delega o parte din lucruri. Și zic, da, super, cum se numește omul tău de marketing? Păi, nu știu, Ioana. Ok, uite aici, îi zici că îl faci împreună cu Ioana partea asta. Ok? Bun. După aia, hai să vedem următorul lucru. Deci, ca să lucrezi la rata de conversie, să o crești la 11%, care te duce la 37.500, care te duce la obiectivul tău de an, de 3 ani și la viziune, tot timpul mă conectez de viziune, chiar dacă știu că e obsesiv, dar asta e firul roșu. Ca să faci asta, îți ia 2 cu 6, 8 și cu 5, 13 ore. Investești 13 ore, îți cunoști clientul mai bine, îți cunoști clienții mai bine, după aceea creezi ofertă și calificare și abordare bazat pe asta
și ai un impact în business-ul tău pe care le estimezi la 11%, o să-l măsori după aceea, ca să vezi dacă este mai mic, mai mare sau rămâne la fel. Super. Și am zis, ok, înainte să continui, sunt curios dacă poți să deschizi Google Calendar acum și să-mi spui când poți să setezi prima dată să te ocupi de clientul ideal. Ai zis, așa de mă nebunești. Ai zis, da, Andrei, de asta mă plătești, trebuie să fie, vreau să nu trebuie, dar ca să fie practic. Când pleci din întâlnirea asta, nu trebuie să mai gândești decât, bun, marți de la ora 9 la ora 11, că așa și-a pus în calendar, trebuie să lucrezi la clientul ideal. După aceea, când te ocupi de sondaj, vineri de pe la 10, îmi setez câteva ore ca să creez sondajul respectiv și după aia îl trimit și a pus și asta în calendar și pe următoarea săptămână, după ce va fi primit răspunsurile, și-a pus și ideea să construiască abordarea. Și din acest moment, acea viziune cu care am început, acele obiective cu care am început 3 ani, un an și 90 de zile acum și creștere și așa mai departe, toate astea se duc în Google Calendar în acțiuni măsurabile, în acțiuni pe care fie le face și foarte tare le sărbătorim, le face și le pune aici la realizări ca să construim pe succes și să vedem că sunt realizări, fie nu le face, iar dacă nu le face, aici scrie nu le-am făcut pentru că. Nu ca să justifice față de mine, nu ca să găsească o scuză, nu. Nu le-am făcut pentru că și atunci pot să vin să-l ghidez și să vedem care e blocajul, ce l-am împiedicat cu adevărat. Ok? Uneori îmi va spune că n-am timp și uneori e adevărat, dar dacă 3 săptămâni continuu spune că n-am avut timp să fac avatarul de client, eu știu că în spate este altceva, este o altă provocare, este o altă problemă. Nu se poate, dacă e cel mai important lucru pentru tine, pe cel mai important obiectiv, pe cea mai importantă viziune și așa mai departe, nu se poate să nu găsești 2 ore libere, imposibil. Decât dacă, Doamne ferește, ești bolnav. Cu siguranță găsești 2 ore dacă n-ai o altă convingere în spate care îți creează în interior așa mare percepție de durere încât prioritizezi orice altceva. Și vreau să știu lucrurile astea ca să poți să-l ghidești și să poți să-l ajut. Și la fel și cu tine. Dacă tu scriezi planul ăsta specific pe business-ul tău și pui lucrurile la nivelul ăsta și le pui în calendar și începi să acționezi, o să sărbătorim împreună când vin întâlnirile de grup, lucrurile pe care le-ai făcut și cum ai avansat, dar ne vom uita împreună la obstacole și obstacolele vor deveni întrebări. Și zici, ok, Shadi, nu reușesc să fac avatarul de client, mă pun să-l fac și tot am în asta. Dă-mi o sugestie, îndrumă-mă. Și atunci o să încerc să aflu exact ce e în spate, ce vrei, ce ai nevoie, ce te oprește și voi lucra cu tine exact cum lucrez cu oamenii cu performerii 1 la 1, astfel încât să deblochezi acel lucru. Și atenție, de multe ori când deblochezi un lucru într-o zonă, se deblochează și în alte zone, iar după aceea să poți să implementezi. Și dacă l-ai deblocat și săptămâna viitoare implementat, foarte tare, e a tău forever, după aia poți să continui să acționezi. Dacă nici săptămâna viitoare n-ai implementat, vedem care e blocajul, lucrăm pe el. Dar lucrăm eficient. Ok? Astfel încât pe cea mai importantă acțiune, din cea mai importantă arie, din cel mai important obiectiv, să lucrăm pe cel mai mare blocaj pe care îl întâmpini, pe cel mai mare obstacol și odată depășindu-l pe el să poți să simți progres, să poți să simți că înaintezi. Ok? Ideile care îți vin pe parcurs, care nu sunt puse aici și nu sunt puse prioritizate, sugestia mea este să le pui în save. Și am adăugat acest save. Am zis, ok, unde pui chestiile de valoare într-un save? No, le pun aici să nu cumva să le uiți, nu cumva să le pierd, dar nu acționez imediat asupra lor ca să pot să-mi păstrez concentrarea. Ok? So, la final, ce te îndrum să faci? Ce te încurajez să faci este să iei acest video și dacă n-ai făcut încă planificarea ta pornind de la calculator și trecând prin toate aceste lucruri să o faci, pentru că în momentul în care ai terminat, tot ceea ce ai de făcut după aceea va fi ca aceste acțiuni care le-ai pus deja în Google Calendar să acționezi asupra lor și să te bucuri de rezultate, care rezultatele astea pas cu pas te duc la obiectivul pe 90 de zile, care te duce la obiectivul pe 1 an de zile, care te duce la obiectivul pe 3 ani de zile și care îți dă viziunea ta și în timp te ții de firul roșu și vezi unde e firul roșu și când te mai duci dreapta-stânga, te întorci la bază, găsești certitudinea să vezi de ce poți să faci lucrurile astea și după aia te întorci, ai exact prioritizat ce ai de făcut și continui să acționezi ca să înaintezi pe ceea ce este important pentru tine.